Asta o să fie tare. Tare editat. Uite arena de aici pe stânga. Ia uite, se vede tot de aici. Ia uite Blue Fire-ul. Deci cel mai înalt punct la Blue Fire nu e lupul. E primul corner, prima curbă. Mama, ne dă cu spatele, Diana. Diana ne dă cu spatele asta. Senzații tare. La înălțime. Ia să vezi acum. Dacă ții, e cea mai proastă. N-ai țipat? Nu. Cum de n-ai? Cum de n-ai țipat? Ha? Și mergem numai cu spatele noi? De ce spui asta? N-am mai schimbat? Eu m-am ținut de... Asta m-am audat un pic. E normal? De la picăturile. Stau să trag papul pe aici? Sau în partea cealaltă? Uite la tine. Ce oameni! Dar ei nu se uită înainte să urce. Gata. Nu mai trage. A tras ăla. Bă, da, doar 2 minute am stat la coadă ăsta, ce mișto.